Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă titlul te-a atras sau dacă ai intrat pe acest videoclip, dacă ți-a fost trimis de cineva, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Să vedem în primul rând un mesaj cu oracolul lunii, să vedem ce trebuie tu să cunoști în acest moment, care sunt mesajele pentru sufletul tău. Bun, avem aici foarte puternic zodia balanță, în primul rând. Da? Văd aici o nouă etapă, o nouă înțelegere. O nouă etapă într-o relație sau în relațiile tale, în relația cu o prietenă, în relația cu persoana iubită, cu familia, cu oamenii din jurul tău. Se pare că ai conștientizat faptul că este nevoie să te iubești pe tine, să iubești și pe ceilalți și dintr-o situație anume ambii trebuie să câștige, nu doar unul dintre ei. Văd cumva o nouă etapă în care poate ai intrat deja sau urmează să intri. Culoarea mov, culoarea roz, foarte importantă pentru tine în acest moment. Simt să mai extrag niște mesaje și sfatul oracolului este să nu-ți lași mândria în drumul tău. Este bine să te apreciezi, să te iubești. Poate este cineva din jurul tău mai orgolios în acest moment. Și ți se spune să faci niște ajustări, să faci niște schimbări. Poate în modul de a aborda lucrurile. Mai văd pentru unii o legătură cu zodia leu sau cu un șef. Și oracolul zice așa că partea aceasta de comunicare poate să fie soluția în situația în care tu te afli. Să vedem în continuare mesaje. Ce trebuie tu să știi? Ce trebuie să cunoști în acest moment? Ok, au ieșit două mesaje. Văd aici o provocare pentru sufletul tău. Da? O provocare foarte mare. Poate să fie un moment în care tu pur și simplu ai o mai mare încredere în tine, dar în același timp vrei să depășești un anumit obstacol. Însă aici ți se transmite clar că este nevoie să ai răbdare, să ai încredere în divinitate, să lași lucrurile să curgă, da? Și să nu insiști atunci când ceva apare în viața ta. De asemenea, văd o putere foarte mare pe care tu o ai în acest moment sau poate să fie ceva legat și de o femeie din viața ta, o femeie care îți oferă multă putere, da? Dar văd că ești într-o situație de final, e ca și cum viața ta s-a schimbat sau viața ta urmează să se schimbe. Fie din punct de vedere financiar, din punct de vedere amoros, poate cunoști pe cineva sau relația ta de cuplu merge la un alt nivel. Pentru alții este vorba despre un loc de muncă, despre o veste bună care apare. Hai să vedem în continuare ce se întâmplă. Nu? Văd o veste pe care o primești de la o persoană de la drum. Pe de altă parte, văd în acest moment că tu te gândești mult la o bucurie, la o realizare, care poate vine mai greu, dar vine pentru tine. Văd clar acest lucru. Poate să fie ceva legat, așa cum am mai spus, de dragoste sau de partea aceasta de carieră pentru alții. Să vedem în continuare. Da? Uite, tu primești o bucurie, se ia o hotărâre, poate chiar o veste pe care o primești din străinătate sau este ceva ce tu îți dorești foarte, foarte mult. Da? De asemenea, văd că o relație devine mult mai stabilă, mult mai sigură, iar dacă ești și aștepți un răspuns din zona profesională, aici să știi că acesta este pozitiv, cumva se ia o hotărâre finală. E ceva ce ție îți oferă foarte multă stabilitate, pentru că, uite, e ceva ce te va bucura foarte mult. Poate este o veste care apare din partea unui șef, poate este vorba despre o persoană cunoscută, despre ceva ce se decide și despre această situație cumva vor ști și vor ști mai mulți oameni. Nu e doar pentru tine și atât.
Să vedem în continuare ce mesaje vrea să mai ofere acest tarot. Bun, s-a întors o carte. Din nou o energie feminină. O energie feminină. Poate o legătură pentru unii cu zodia Balanță, zodia Taur, însă văd clar aici o bucurie legată de bani, legată de relațiile tale. Este un moment în care poate o femeie ar putea avea un rol important în viața ta, poate este o prietenă, poate este o persoană dragă ție, cineva din familia ta, o colegă de la muncă, cineva aici să știi că îți dă o veste bună. Sau poate să fie vorba despre o persoană care te susține foarte, foarte mult. Dar simt eu aici foarte mult noroc pentru tine. Foarte mult noroc, abundență, stabilitate. O hotărâre importantă, mai văd foarte clar pentru unii dintre voi. Da? Și mai văd aici o persoană isteață, o persoană inteligentă, poate ușor vicleană, e cineva care merge pe cont propriu de fiecare dată. Atenție puțin la o femeie, pe de altă parte, din jurul tău. Însă mai văd pe cineva care o să încerce aici să te convingă de un anumit lucru. Da? Poate să fie vorba despre un bărbat, mai văd aici, care e puțin supărat sau e un bărbat care cumva are niște probleme acum. Poate sunteți blocați, poate nu mai vorbiți, poate ați avut o ceartă, dar văd aici în viitorul apropiat că această persoană va încerca să te convingă de ceva anume. Poate cine știe va fi puțin viclean cu tine, din acest motiv trebuie să fii atent, pentru că totuși văd o oarecare atracție din partea acestei persoane față de tine. Apare o surpriză, apare o veste bună pentru tine, legată de cariera ta, legată de oficializarea unei relații. Poate este ceva legat de o situație importantă pentru tine. Crești, înflorești, uite ce veste bună apare. Doar că, așa cum am zis, fie bărbatul ăsta are probleme, fie bărbatul ăsta e supărat pe tine, dintr-un anumit motiv. Hai să vedem îngerii ce zic în situația aceasta. Deci eu văd clar că tu depășești acest obstacol. Poate e nevoie să-ți mai urmărești și tu interesul. Îngerii zic așa că iertarea, da, eliberează foarte multe tensiuni din relațiile tale sau din această situație. Și văd o separare sau o încheiere. Da? Și îngerii zic că această separare sau această închidere nu este sfârșitul. Pentru că, uite, cu toții facem greșeli. Cu toții facem greșeli. Este vorba clar despre o schimbare, așa cum am zis. Ceva ce se închide, ceva ce te ajută să te eliberezi. Și ți se mai zice că cineva din apropierea ta va fi foarte sincer cu tine. Poate chiar primești o veste bună de la cineva, îți dă un sfat sincer. Simt să mai extrag un singur mesaj din acest pachet. Da, se pare că în această situație cineva trebuie să facă un sacrificiu. Că na, dragostea mai e și cu sacrificii. Să vedem îngerii romantici ce zic. Dacă tot e cu dragoste. Wow! Văd aici o situație ciudată, da? Și avem bani și carieră. Finanțele sunt un factor care afectează viața ta de cuplu chiar acum sau chiar viața ta privată. Poate tu ai niște probleme sau partenerul tău. Și văd o decepție, că cineva poartă o mască falsă în relația asta. Deci poate e vorba de un coleg de la muncă, de o colaborare, de o persoană din jurul tău. Și îngerii zic că sunt niște adicții aici, sunt niște lucruri care vă unesc și care cumva nu sunt sănătoase, cum ar fi, este o relație în care există o dependență foarte mare emoțională, cumva fiecare nu e fericit, da, fără celălalt. Poate tu ești în situația asta, nu-ți găsești fericirea fără cealaltă persoană și îngerii spun să încerci prima dată să-ți găsești fericirea tu și apoi o să vină și persoana potrivită. Sau este o relație bazată pe ceva de genul acesta.
Totuși văd că după o pauză, da, după o pauză, lucrurile se rezolvă. Lucrurile se rezolvă. Și văd aici fie o călătorie pe care o faci cu cineva, fie este vorba despre o relație care trece la un alt nivel. Pentru că, din nou, se accentuează acest mesaj cum că e nevoie să ai încredere în tine în situația asta. Să vedem și acest oracol ce îți transmite surpriza pentru tine. Surpriza ține de un noroc foarte mare pe care îl ai, o șansă, printr-o discuție foarte scurtă cu cineva din jurul tău. Este ceva legat de o poveste de iubire din trecut sau o persoană din trecutul tău. Poate afli niște vești de o persoană din trecutul tău. Ceva legat de o călătorie îndepărtată. Poate, știu eu, te regăsești într-o situație în care ai mai fost. Asta e surpriza, dar totuși pentru tine văd foarte multă bucurie aici. Cumva e ca și cum cineva se întoarce din trecutul tău, aveți o discuție, vă clarificați povestea, dar tu ieși bine din situația aceasta. Vei avea parte de o bucurie mare, uite, legată de muncă sau legată de persoana iubită. Cineva face un gest către tine. Foarte frumos. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag. Iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să lași un comentariu. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire. Dacă vrei să mai vizionezi, avem și citiri pe variante de răspuns. Îți reamintesc și de previziunile pe zodii, de pe celălalt canal de YouTube, dacă ești curios. Și de asemenea îți reamintesc și de aplicația Tarot Pi AI, acolo unde ai parte în fiecare zi de culoarea norocoasă, numărul norocos pentru tine, cu explicații, cu tot. Acolo ai parte de o citire mai specială, tot acolo ai parte de o citire personalizată, în cadrul căreia mereu îți ofer răspunsuri atunci când îmi cere ajutorul. Aplicația este gratuită, nu trebuie să plătești absolut nimic. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.